Hai să vedem totuși cine are de câștigat aici, la noi, pe Românica. Dar totul sub sigla pamfletului. Salut! Hai să vorbim săptămâna asta despre responsabilitate, dar mai ales despre responsabilitatea în mediul online sau despre cum oricine, oricând și oricum poate spune orice în mediul ăsta fără a avea mari probleme. De câte ori nu ați văzut profile care puta fake de la 15 servere distanță, care vin și postează în mod constant pe platforme sociale tot soiul de absurdități de care îi zice, haide bă, că nu are cine să pună botul la așa ceva. Are. Au sute, mii, zeci de mii de persoane. Uite așa, o filmare cu o mașină care făcea dezinsecție în Brașov a creat isterie pe Facebook. Mii de oameni au reacționat și s-au revoltat că împrăștie ăștia COVID-ul și chiar au îndemnat în mod creștinește pe cel care filma în momentele alea să meargă la șofer să îi dea vreo două bucăți sănătoase ca să afle cine îl plătește. Îl plăteau chiar cetățenii din Brașov, așa cum anunțase primăria locală cu câteva zile înainte, tot pe Facebook. Dar astfel de anunțuri de real interes local nu au cum să aibă același impact. A fost cineva tras la răspundere? Unde te crezi? Ești în România, țara în care au murit oameni la Revoluție pentru ca noi astăzi să putem spune ce vrem pe Facebook când vrem. Până la urmă ce? A avut și omul ăla care filma o părere. Uneori ai crede că mai există ceva șanse. Așa a fost și în cazul femeii ăleia de la Piatra Neamț, care în dorința de a deveni pentru 5 minute eroină, s-a dus în curtea spitalului din localitate și a început să transmită live pe Facebook într-un delir total și să susțină că spitalul ar fi, vezi domnule, gol, nu e nimeni înăuntru. Bine, au venit medicii de acolo și au zis, băi, avem 25 de oameni în momentul de față internați la ATI. Vă dați seama că în momentele alea pentru personalul medical asta trebuia să fie ultima grijă, să dea explicații unei eroine în delir. Dar poliția a venit și a făcut un lucru bun, în opinia mea, și a început să investigheze cazul pe premisa răspândirii de știri false în mediul online. La nebuna asta a fost ușor, pentru că era contul ei, o vedeai pe live și așa mai departe. Îți era foarte simplu să o identifici. Dar ce facem cu conturile fake care răspândesc content fake fără pic de teamă? În momentul de față nu există nicio formă de control în ceea ce privește apariția profilelor ăstora fake. Oricine în 2021 își poate crea o adresă nouă de e-mail și un nou cont pe Facebook, Instagram, YouTube și așa mai departe în 10-15 minute. Imediat ce ai creat contul, poți să începi să răspândești fake news. Dacă vin ăștia și ți închid contul, nu e nicio problemă. Nu există niciun soi de constrângere mai departe, așa că poți să o iei de la capăt. Și uite așa ajungem ca în 2021 știrile fake să performeze de 6 ori mai bine pe Facebook decât o făceau în 2020 știrile reale. Cine are de câștigat de pe urma asta? Păi cine credeți că ar putea profita de pe urma destabilizării în zona asta carpato-balcanică? Rusia poate? Dar hai să nu intrăm în politică externă tocmai acum. Hai să vedem totuși cine are de câștigat aici, la noi, pe Românica. Credeți că există unii oameni care câștigă de pe urma faptului că pot spune orice, oricând, oricum, de multe ori știind ce vrea plebea să audă? Oameni de genul Dana Budeanu? O știți, plus că dacă mă urmăriți, ați văzut că în ultima perioadă mi-am permis să vorbesc de dânsa. Dănuța, sau Dana Just Love, cum e cunoscută pe Instagram, zice ce vrea, pentru că are cașcaval, știe cum e cu bogații, știe cum e cu mafioții, îți spune ceea ce trebuie să faci ca să fii ca ei, dar de multe ori nu o să reușești pentru că ori ești prea sărăchie, ori prea amețită. Doamna Budeanu face totul sub umbrela pamfletului. Pentru că totul trebuie să fie tratat ca atare, trebuie să fie receptat într-o notă funny. Ce dacă vine și zice că uneori e bine să-i dai câte o palmă sau cu tigaia în cap? Ce, asta nu e amuzant? Până la urmă e și normal că atunci când ești bine pe fuste și pantofi să treci la următorul nivel și să începi să dai consultanță din asta de cuplu, ca după aceea să vorbești despre pandemii, să promovezi teorii conspiraționiste și să dai verdicte politice. Dar totul sub sigla pamfletului. Sigur că doamna Budeanu câștigă foarte mulți bani spunând lucrurile pe care vrea să le audă plebea, dar ea nu are nevoie de cașcaval. Ea face toate lucrurile astea din pasiune, din dorința de a ridica națiunea asta. Băi, ce om, ce suflet curat! Parcă mi-amintește de Dan Bittman. Cei care mă cunoașteți și personal știți că îmi trăiesc viața după niște convingeri liberale. Asta nu înseamnă că pot fi de acord cu libertatea asta greșit înțeleasă de a spune orice
fără a putea fi tras la răspundere. Sigur că nu pot fi de acord nici cu cealaltă extremă, și anume cu cancel culture, dar cred că trebuie să fim responsabili pentru ceea ce spunem și susținem în fața oamenilor, mai ales în momentul în care tu ai o platformă de, nu știu, 100, 200, 500, 1 milion, 3 milioane de oameni. Nu poți să vii să răspândești în mod constant fake news, să profiți financiar de pe urma lor și mai apoi să nu poată veni nimeni să te întrebe, bă, ce ai făcut tu aici? Și da, achisez într-un fel la ideea asta că pentru a avea acces la social media ar trebui să treci mai întâi un minim test de inteligență. Dar asta e o utopie, cu siguranță nu se va întâmpla niciodată. Ceea ce cred că ar putea să se implementeze și ar trebui să se implementeze este că atunci când îți deschizi un cont pe orice platformă din asta, să-ți fie cerute documente de identitate și fără ele să nu îți poți deschide un cont. Și veți vedea cum sute de mii de conturi de troli vor dispărea din mediul online. Troli care nu fac altceva decât să înjure, să jignească și să promoveze fake news-uri. Pentru că știu că nu pot fi trași la răspundere. Oricum ar fi, vreau să vă mulțumesc pentru suportul de care ați dat dovadă în ultimele săptămâni. Asta înseamnă enorm pentru mine. În continuare, un share, un subscribe, un like sau un dislike, argumentate printr-un comentariu, chiar ajută. Și în speranța că v-a plăcut și săptămâna asta, înclinându-mă, am să vă mulțumesc. Pe săptămâna viitoare!